Liceul German Johann Oettinger din municipiul Satu Mare, alături de alte trei centre din Carei, Negreștioaș și Tășnad, au găzduit sâmbătă faza municipală a Olimpiadei de Limba și Literatura Română pentru clasele 5-12. Potrivit inspectorului școlar de specialitate, la această competiție au participat peste 900 de elevi. Din patru centre de examen din județul Satu Mare, am desfășurat etapa municipală a Olimpiadei de Limba și Literatura Română. Această etapă s-a desfășurat în patru centre de examen, după cum vă spuneam. Este vorba de Liceul Teoretic German Johann Oettinger pentru Satu Mare, Liceul Teoretic Carei pentru zona Carei, Liceul Tehnologic Tășnad pentru zona Tășnad și Liceul Teoretic Negreștoaș pentru Livada și Negreștoaș. La această etapă a Olimpiadei au participat elevii care s-au calificat la faza pe școală a Olimpiadei de Limbă și Literatură Română și în total în cele patru centre au participat 912 elevi. La faza județeană, care se va desfășura în 22 februarie, se vor califica candidații care vor obține cel puțin 100 de puncte din cele 120 disponibile, iar la faza națională se va califica cel mai bun elev din fiecare an de studiu. Potrivit inspectorului Natalia Boloș, subiectele pentru faza municipală au fost alcătuite de grupul de lucru din cadrul Inspectoratului Școlar Județean, însă cele pentru faza județeană vor fi elaborate de specialiști din cadrul Ministerului Educației. Elevii participanți la Olimpiadă au declarat că subiectele nu au fost foarte dificile și că nutresc speranțe că se vor califica la faza județeană a acestei competiții. Cum a fost Olimpiada? Destul de ușoară. Ce clasă? Pentru voi, pentru ce clasă? 7. Clasa 7. Ce ați avut de făcut? Mai multe lucruri. Două compuneri, am avut de făcut o caracterizare a personajelor. La subiectul 1 am avut și subiectul 2 acolo. Am făcut subiectul 1. Ce s-a părut cel mai greu? Compunerea de 30 de rânduri. Cam atât. Ce crezi că vei ajunge să te califici la faza județeană? 50-50. Destul de grea, cel mai greu subiect a fost al doilea. Care a constat în? Păi o compunere de 20-25 de rânduri, să prezentăm particularitățile operei epice și o compunere imaginativă. Și te-ai descurcat? Destul. La prima compunere nu prea. Am fost destul de ușoare. Trebuia să facem compuneri și mi-a plăcut. Crezi că te vei califica mai departe? Eu cred că da.